Salut lumea, Returtex aici. Azi jucăm din nou Randat 2. Am făcut un poll acolo pe YouTube mai de mult, la primul episod, și mi-ați spus să continui seria. Deci hai să vedem ce avem acum în campaign. Once the ultimate evil had escaped from the death. Hai să play direct. Cum am zis, nu o să fac povestea, nu o să o las. Pentru că pur și simplu e plictisitoare. Cred, presupun, mi se pare mie cel puțin. O să revin când s-a încărcat. Așa, deci tocmai s-a încărcat. Așa. O, se pare că acum suntem direct în dungeon. E același ca data trecută. Era. La partea să mă refer și aia punea coace și coace, dar se pare că e complicat. Am avut misiunea aici sus în dreapta să facem orice. The warmongering evil had hired the first orc. As ancient wisdom says, violence is a solution, usually the only one. Ok, interesant. Îmi trebuie bani să mai fac, nu? Da. Ceea ce înseamnă că trebuie să luăm pe asta și să le dăm să mâneți aici. Nu mai știu cum se face, așa că... Și în partea asta la fel. O să le dau să facă camera asta cum trebuie. Până aici, așa. Și o să mai venim cu murătul în fiecare direcție. Până aici. Așa, vom trec cu 3 în fiecare parte, dar trebuie să fie ok. Asta acum ne face pereții mai buni și tot felul. Acum putem face? Nu mai trebuie cod. Am 225 acum. 300. El iau din chestiile astea, asta e aur aici. No. The steady pounding in the rocks had given rise to overworld rumors of a new dungeon. A group of heroes set out to plunder its riches, and the ultimate evil was already looking forward to this visit. Another orc entered the service of the military savvy evil. The horde was growing and prospering. Nu știu ce au vrut să zică jocul cu chestia aia, dar... The first treasury was completed. Soon greedy evil's little snots would fill it with gold. You know the golden rule, right? Whoever has the gold makes the rules. Că e cea mai interesantă regulă pe care am auzit-o. Mă interesează partea că e acolo tot timpul. Și mi se pare ciudat. Asta e un fel de fermă de aur. Deci poți mina mult aur. Acum mi-i duc înapoi în baza. Și asta eu normal cred că pot să-l iau și să-l pun aici. The strategy guidebook, Dungeons for Dummies, the heroes didn't know what had hit them, as several orcs bore down from nowhere and annihilated them. This group of heroes had plundered their last dungeon, but there was still more. Deocamdată vreau să-mi fac camera asta maximă, așa. Acum aici pot să-mi țin astea, tot felul de... tot ce trebuie să țin. Tot aurul și astea. Lucrurile prețioase, să zic așa. Aici aveam o cameră deja gata făcută, dar... Hai. Să facem un brewery. The first brewery was completed. Soon beer would be flowing like a river, and an Oktoberfest atmosphere would pervade all. Would the ultimate evil put the beer baron out of business? Ugh, such a duff reference. Faceți și dați-mi aur. Cred că o să fac un timelapse rapid până îmi dau aur sau doar o să sar. De fapt nu o să fac niciun timelapse, doar o să sar de la capăt. Wow, stai un pic. O să ieși afară din dungeon? Ok, asta e nou. Nu am văzut până acum. Și ce e? Oh. The ultimate evil should never forget to keep a watchful eye on its beer and gold stores. If its creatures can't help themselves whenever they need to, they will get angry. Fast. Deci nu înțeleg, fac pereții mai buni sau strică? Mai trebuie încă 75 de aur. Da, ia să fac rapid. Aștia cred că fac pereții mai buni, după cum vedeți aici am poși de astea. Deci sperăm că mi-am
că îi îmbunătățesc. Asta vreau aici. Trebuie 250 de euro acum. Da, se pun pe ăștia să lucrăm mai rapid. Enemies Așa. have entered the dungeon. Oh, ăștia sunt oameni care mi-au venit în pasă, trebuie să punem oamenii ăștia noștri. The ultimate evil slowly made itself cozy underground. Although this was a sensible decision, there was a large and lovely overworld out there, just waiting to be destroyed. O să-i batem și pe ăștia nebătănuți. Asta nu e a mea, dar nu știu unde nu. O să vedem noi. Deocamdată mai trebuie un orc și să îmbunătățesc alea. A murit, ceea ce e bine. Cum o să construiesc asta dacă pot? Pot încă? Înseamnă că trebuie să măresc asta prima dată. Payday! Gata, am primit bănuți acum. Putem construi și asta în sfârșit. Cred că mai trebuie ceva omuleți ăștia micuți. Dacă știu bine se poate lucra și aici. Și să am câțiva care să-mi dea și bani. Câte populații mă ocupă ăștia cu tot, ok. Aproape mult de asta, tratam primul cum se numește, butoi, să zic așa, că tot se numește, ceea ce e bine. Aici nu am niciun aur, nici o bucățică de aur, ceea ce nu sună foarte bine, dar în fine. Acum trebuie aurul aici, nu în bază, care nu pot să numi bază teoretic, dar în fine. Lăsăm să fie bază. Pardon. Îmi vreau ceva de ăștia, așa. Lucrăm mai rapid, tu la păi și tu la păi. Bravo băieți. Mișto. Dacă te ajut, puțin și pe tine la fel. Asta lucra aici destul de ok. Cred că o să fac acum direct al treilea orc. Aștia au butoane destule, să zic așa. Nu am vrut să lovesc pe ăla, dar e bine, îmi face peretele mereu. Deci îmbunătățesc pur și simplu de la pe spate. Pe spate, pe... Le pune lemn să-i facă mai puternici. Deci chiar mi se pare plictisitor jocul ăsta pentru o serie, dar v-ați vrut. Înseamnă că vă place. Nici nu știu ce să vă povestesc între timp sau așa. Nu am absolut nicio idee. Nici nu știu cum să joacă jocul ăsta, sincer, ce ar trebui să fac în primul rând. Dacă ar trebui să explorez sau să las ăștia să muncească aici, până nu mai pot. Cred că mai fac încă 2. Vreau să le măresc câteva puțin. Și ține. Asta mi trebuie. Și să-l punem aici. Asta la fel, îl punem aici. Cred că se descurcă cu 3 omuleți de ani, nu sunt așa mulți. Și nu sunt nici așa puternici. Ăștia nu sunt mai, deci... Da.
Trebuie să facem ultimul ăsta. Ok, acum trebuie să avem o grămadă de aur. Ar trebui cel puțin. Mai facem unul să fim siguri. Tot timpul ar trebui să mineze careva aici. Și se pare că da, lucrează tot timpul careva. Aș putea pe careva să-l pun aici să mai facă bere, dar cred că le-au destul pentru oameni. Orice. 350. Ok, sunt aproape gata și cu ăla. Cu al treilea. O să le dau să mineze și până aici. Și asta, doar atât, ca două rânduri în spate. Sau nu. Pentru că pur și simplu durează mult și aici oricum e piatră. De piatră nu cred că primești niciun ban sau ceva, deci... Așa am făcut un orc, acum am 3 orci. Okay. On the surface, in the tavern of a small, miserable village, some adventurers gathered. They were acquiring Dutch courage for their visit to the dungeon by downing several beers. The dungeon had to be destroyed. Cum atac? Așa, să vedem. Ok, înțeles. Deci trebuie să-i luăm pe ăștia și să-i lăsăm aici. Așa, înțeles. Mai avem încă unul. Pac și încă unul. Pe asta o să ne uităm exact ce se întâmplă cu el. Doar să-l găsesc aici. Oh, daylight, am primit și un achievement. Deci îl pun aici și ăsta trebuie să treacă prin ușă. Nu? Da, așa. Acum pe ăștia iau și vin cu ei să ne ducem la bătălie. Acolo e ceva, o cartijie cu ceva. Am luat-o. E lumină deocamdată aici, chiar dacă n-ar fi să spunem. It's payday. Am primit banii, deci ok. Hai să le batem pe ăștia. Așa, arată că avem 3 oameni care se lasă pe față. Am primit XP. Acum îi mai batem pe ăștia rapid și după sparge bazele. Am mai primit iar XP. Pe fund avem tot sună telefonul. Sper că nu vă deranjează. Așa mi-am oprit internetul să nu mai sună. Hai să le atacăm baza acum. Casa lor, ce e asta? Nu pot să nu baza, dacă le micuțe. Sincer, graficile la joc par destul de bunicele. Chiar dacă ar fi putut lucra mult mai bine la el. Vedeți, aici sunt imagini puse, nu sunt făcute în 3D. A delicious rumble announced the fact that the village's last house had crashed to the ground. Ha! There would be no more heroes meeting there to seek out the dungeon of the destruction-hungry evil. The hunting lodge of King Robert lay in the north. It was there that the ultimate evil would finally get its long-awaited revenge. However, it looked pretty damn well guarded. Maybe it should first visit the cave to the west, inhabited by a clan of goblins. Where the cunning evil could do a little negotiating. Doar cum nu vă dați seama. Nu o să vedeți pe video, cel puțin că o să dai. Aia mă refer acum. Ce aici? Un portal. M-am dus într-un dungeon, hai să-l batem. Hai să vorbim cu el de fapt. Nu-l batem pe ăsta. The goblin leader prostrated himself joyfully before the ultimate evil, and immediately dispatched 2 goblins into its dungeon with a few plans for a new room, a tinkerer's cave. This was built as quickly as possible.
Hai să luăm un pic de viață de aici sau ce? Avem doi goblini, ceea ce bine. Așa, hai să vedem. Ăștia doi sau mai? Da. Hai să luăm pe toți să vedem continuare dungeonul ăsta. Sau nu? Trebuie să construim aici, dar nu la mine, nu aici, la mine în bază. O să fac, am ceva cameră făcută deja. Nu am o cameră făcută, deci o să fac, ca să zicem, pe aici, că e și aur. Îl face, așa. S-a salvat acolo, interesant. Deci o să vin două în față, să zic, pe la intrare două în dreapta, două, așa. Ba, o să avem mai mult. Așa. Vrem mai pe ăsta la fel. Nu știu de ce acolo că mă pot uita la restul. Lucrăm mai rapid. Așa pun pe ăștia la muncă. Îmi pune să fac un curand care nu știu cum îl fac. Hai de aici. Așa. Ce lipsește de la jocul ăsta în termen de gameplay este o metodă să dea un pic viteza la să mărește viteza. Quick as a flash, Evil placed a creator mat in the Tinkerer's Cave. Ce-am făcut eu? Creator mat. Asta. Hai să punem aici. A sparkling new creator mat graced the Tinkerer's Cave of the expansion. Hungry Evil. A goblin would be able to work well in here, producing toolboxes. A few of these boxes would now be needed in order to invent a trap. The moody Evil waited patiently. There are enemies in your dungeon. Azi se zice că se bat, dar nu știu unde. Ala e acolo, nu face nimic. Sunt aici. Hai să trimitem în bază la noi. L-am murit, n-am nimeni bani. Oricum am făcut totul. Am primit banii. Câți bani am aici? Vreau să măresc asta? Ar fi o idee să vin așa să măresc. Așa.
Așa am mărit asta un pic, cum aveam mai mulți bani, acum pot să țin pe la 2900. Acum ăștia trebuie să fac o trapă aici, asta cel puțin. A little snot is secretly making jokes about the ultimate evil behind its back. You should punish it. But I forgot which one it was. They just all look the same. As cowardly as the goblins were, their creativity more than made up for this. They proudly presented the treacherous evil with their plan for a devious trap. With a silent, evil cackle, it quickly buckled down to setting the trap. Let's facem toolbox here. Sincer, nu știu cum pun trapa, că nici testați să mă uit rapid să văd dacă găsesc undeva ceva bun jos sau... Nu, găsesc aici. Deci, vrem cum văd. Din câte am citit, eu cum am făcut eu. Ah, da, exact. Nu trebuie asta. Deci aș fi careva acum să vină cu asta. O monetizați. Vedeți? Pe asta. Și asta arată ca un chest. Zice că cu tot felul de chestii de mele, dar de fapt nu e un chest, e altceva. Aici. Stai, și lucruri. Nu mă apare să știu pe mine așa ușor. Lucra. Bine, asta e alt. Viteza. Lucrează odată. Las să facă cum vrea el. Oricum e rapid acum. Mai rapid. După ce termin levelul ăsta, ca și levelul trecut, o să termin episodul. Job done. The trap was finished and ready to be found by a hero. This is going to be so much fun. Just at that moment, a particularly powerful dwarf warrior appeared in the dungeon. How had he suddenly arrived at this precise time was indeed most odd, but his presence was more than welcome. He was going to be a guinea pig for the trap. Even this strong dwarf warrior didn't stand a chance against the treacherous traps and powerful monsters of the invincible evil. He bit the dust. So much for a game of dwarves. The dungeon's defenses were now clearly much improved, but the hunting lodge still remained well protected and impregnable. There was nothing that the ultimate evil could do. The task was impossible. So the evil withdrew bent and broken, let feelings of revenge ebb away, and instead took up looking after those cute, teeny-weeny trees. What are they called again? Bonsai, yes, that's pretty unsatisfactory, huh? No. Of course, that wasn't the end. In reality, the indefatigable evil paid the goblin cave another little visit. The goblin leader would hopefully spit out something useful after a few more slaps. Iau și pe ăsta și pe ăsta. Deci au pe amândoi să mă duc pe ei. Așa.
Așa, și hai să vedem. Acolo e. The expansion-driven evil couldn't wait to explore the further possibilities of the Tinkerer's Cave. In particular, a hospital seemed a useful way to cure its ailing units. It set about asking for this to be researched. Da, pot, gata. Am dat și la Payday. Am primit și bani. 140. Hai să vedem aici. Trebuie să batem pe asta de aici, pe șef. Ceea ce e bine din partea mea. Ăștia nici nu-l apără. A few hard slaps were enough to motivate the leader of the goblins to help the ultimate evil. As it transpired, there was an old tunnel which had been previously used as an escape route. This connected the goblin cave with the vaults of the hunting lodge. The goblin leader voluntarily made a goblin assassin available to the hard-hitting evil to help infiltrate the lodge. Asta, hai să vedem. The cheerful evil was pleased with this support. An assassin was a decent melee fighter, but its actual strength lay in its ability to make itself invisible. This was, of course, tested out immediately. The charitable evil had researched the hospital. This would enable its units to quickly recover from their injuries, once it had been built, that is. A locked door prevented the assassin from progressing. It would have taken a long time for him to have opened it with sheer brute force using weaponry. Thankfully, he had a suitable skill with which he could deactivate doors, and more importantly, traps. Ok, am ajuns aici, hai să vedem ce e aici acum. A Gobobot was being forced to make miserable repairs in the lodge. A brief feeling of what it thought might be sympathy passed through the sensitive evil, but this actually turned out to be a mighty belch. Naturally, it would free the useful Gobobot anyway. Enemies have entered the dungeon. Stai aici. Bateți-vă. Știu că puteți. Ce-to? Acum trebuie să faci un pic mai mult undeva să fac o cameră ca să pot face spitalul ăla. Și o să fac fix aici. Două în fiecare direcție. La partea ăla. Nu cred că așa vreau. Defend the throne room. Problema e că eu nu am cu ce să mă apăr acum aici. The throne room is under attack. Acum vin ăștia, sper că apucă să ajung. Da? The caring evil had good-naturedly built a hospital for its suffering creatures. It, however, still lacked a hospital bed. Little Snots would then bring any units there that had been injured in the dungeon.
Oricum îi bat pe ăștia, deci îmi pare. O să mă duc la Evolve acum. Rămân și jocul ăsta. Hai să facem paturi. The first hospital bed had been built. Wounded units could now be healed in the hospital. Little snots would also be able to bring defeated creatures here, so that they could be nursed back to health. Unde să te mare acum, că vreau să mă duc să... Asta e 1, asta e 2, 3. Îi pun un pic să-și dea viața, dar nu știu cum. Cred că pur și simplu să pun acolo și ia viața. Dar de fapt știi ceva, de să mă duc să bat. Mă duc la bătaie. It's payday. Știi de unde vin, fost curios acum. E că aici zi de acolo în Sunt curios acum de unde vin ăștia. Ca să pot să le sparg baza sau... Așa. Ce încoace, hai să vedem. Așa. Cred că mai bine plec. Mă duc aici. Nu știu cum ar trebui eu să bat omulețul ăla, gardianul. Asta. Cu asta, știți? Ce zic gardianul ăla de aici? Cumva trebuie făcut, dar nu știu exact eu cum. And so the negligent evil promptly allowed the only really vital unit to this mission to die. The goblin leader sighed and put his second best assassin at evil's disposal at the basement exit. Good God, can we please stop letting mission critical units die? Not that I've got any sympathy for those worms, but it's really beginning to hold things up here. Collect another assassin from the basement exit. Good God, can we please stop letting mission-critical units die? Not that I've got any sympathy for those worms, but it's really beginning to hold things up here. Collect another assassin from the basement exit. Să-ți poate peste data, că de ce nu. Sunt aproape gata cu asta. Bine, acum vreau șocul să bat pe asta. Așa. Hai să batem asta. Ia de tot pe la 2. Și acum asta e al nostru. Enemies have entered the dungeon. Elated by the assassin's attempt at rescuing it, the Gobobot joined the horde and succeeded in showing its tormentors a real hot time. Its ability to more or less ignore range damage and set fire to large areas would come in very handy. Hai să dea cu ăștia de dacă putem să câștigăm rapid.
Ar trebui cel puțin. Your throne room is under attack. Nu prea contează acum, sincer. Că se ducă în baza. Așa. Enemies have entered the dungeon. Scrap asta. Așa. Cum am zis, e foarte plictisitor jocul ăsta. Opinia mea cel puțin, după cum vedeți, nu am ce comentarii să fac la joc, deci jocul e ok în sine, dar n-am nimic ce să mă fac, pur și simplu se întâmplă și cam asta e. Cred că am terminat acum. Ba nu. The vengeful evil gave itself a very self-satisfied pat on the back. The time was right to concentrate on King Robert. He was in his renowned garden reciting his much less renowned love poems. The lyrically challenged evil had no time for poetry and would soon make this tangibly clear to him. The king was accompanied by a pixie who was able to cast powerful healing magic. Any direct attack would be suicidal. Deci nu trebuie să le atacăm ca Mercifully, the omniscient and helpful narrator was at hand. He pointed out to the impatient evil that the pixie went off from time to time in order to check that all was well, and much more importantly, eat her supper in a little camp to the south. It's payday. One would think that killing a fragile flying being wouldn't be rocket science. But an incredibly incompetent evil had taken the pixie buzzed over to eat her meal. The ultimate evil prepared an ambush. Ce se întâmplă dacă plec pe ăla? Massive firepower, the hopeless evil had lost his gobbo-bot. Really, that should be the end of the story.
Așa am revenit, hai să încercăm iar să mergem de spate. Nu am făcut până acum. Lăsăm pe Artur în spate. Și hai să atacăm ăsta rapid. Te rog să încă mori acum. Ar trebui să moară. Ar trebui cel puțin. Și da, a murit. Și acum ar trebui să moară asta ușor. Hai să vedem. Na, asta nu de foarte mult de miște, ce ar fi să fie ușor. Hai să vedem. Oh, cred că e gata, cum am zis. Și hai să vedem, da, am terminat și cu asta acum. King Robert fell, and the ultimate evil had received its well-deserved revenge. De făcut ceva. But there were still many more heroes out there who deserved to bite the dust. Their time would come. Gata, am terminat. Sper că v-a plăcut episodul. Eu am fost Randat. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, share, subscribe, toate cele știți voi. Pa, pa.